Scapă-i! Scapă-i! Era ghidea. Încă se filmează aici, glana telefonul, dar nu se filmează. Dă-l încoace! Oi, Feri, gata, oi, ajunge exact scature! Ia să învârtesc și eu, oi! Oi! Oi, dă și eu, oi! Hai! Am mai ușurele, băiete! Oi, stude-i Victor pe dâm, băi! Oi, amu, dă-l la Mozilla, n-al lăsa acolo, dă-l la Mozilla! Dă-l la Mozilla, să rup! Lasă, lasă, stai la câte-i de și bă rasă și bate! Dar nu pare cum? Eu sucă trăgea la mână! Nu ne ai, ia pe ură, Băi! Și drift de ori dacă l-ai știut ăla! Băi, adicheta mă, Băi, dar eu plăcut! adicheta firma, zici poștei. Bani, nu-i bani, așa, vă? Să îngățul nu filmează. Băi, ăsta stai, acolo este, uite. Ia-ne pul una să-l mac. Trebuie vă fotcă de făcut. Ia-ne tole carață. Unde-i filmată?